Fantezia mea acum cu Matilda este să mergem la un porcușor la proțap cu vin fiert sau țuică fiert. Nu sunt foarte decis, aici e Una cintă de mere. și o cintă de mere. Asta trebuie să mergem. Oameni buni, uimitor în ce locuri poți ajunge cu o mașină off-road puternică. A venit cu cele mai bune de la GTC Auto. Eu la astfel de activitate. Am filmat totul cu GoPro. Bună cameră pentru așa ceva. Nu lăsați vremea vrea să vă strice distracția, nu lăsați noroiul. Sper să ați mai mult noroi decât în toată viața mea. Nu lăsați ploaia, plouă de dimineață, dar e foarte mișto aici. Sunt în locul numit Vârf, așa scrie pe Google Maps, undeva lângă Năieni. Potrivit, sunt chiar în vârf de tot. Gata, mergem. Simt că mă așteaptă un proțap, un porcușor bun de dimineață. Sper că v-a plăcut clipul. Ne vedem la următorul.